Bună! Sunt Anca Lungu, prințesa Polonic, și astăzi vom descoperi împreună o nouă jucărie din lumea magică a prieteniei. Twilight Sparkle și Dragonul Spike, duetul prieteniei, este o jucărie inspirată din filmul My Little Pony. Aceasta este cutia. În partea din fața cutiei avem o secțiune transparentă prin care putem observa cele două figurine. Figurina lui Twilight Sparkle și figurina Dragonului Spike. Twilight Sparkle are aici un buton. Este cutie mark-ul acestui ponei și printr-o apăsare îl putem face să vorbească. Priviți! Să cântăm împreună, Spike! Cu tine! Cu mine! Mereu împreună! Tot în partea din fața cutiei avem și instrucțiuni. Vedem cum funcționează această jucărie și mai avem o informație importantă. Jucăria poate funcționa doar dacă vom cumpăra și baterii. Întoarcem acum cutia pe partea din spate, unde avem din nou informații importante. Pe banda albastră din partea de jos aflăm faptul că este o jucărie care funcționează în două limbi diferite și avem și un avertisment. Jucăria este potrivită doar pentru copiii care au mai mult de 3 ani. Și acum, momentul cel mai așteptat, vom desface împreună cutia. Și îl scoatem mai întâi pe micul dragon Spike. Este foarte drăguț. Ne așezăm aici și este momentul ca prințesa Twilight Sparkle să iasă din cutie. Vă spuneam faptul că Twilight Sparkle are acest cutie mark, această steluță, care este de fapt un buton. Și printr-o simplă apăsare, ea va începe să cânte și să vorbească. Priviți! Sună bine, nu-i așa? Bună! Sunt prințesa Twilight Sparkle, prințesa prieteniei. Bună! Eu sunt prințesa Polonic. Cum funcționează această jucărie? Este foarte simplu. Apăsăm butonul pentru ca prințesa Twilight Sparkle să înceapă să cânte și apoi trebuie să-l apropiem pe dragonul Spike și vor cânta împreună. Apăsăm pe buton. Sună bine, nu-i așa? Bună! Sunt prințesa Twilight Sparkle, prințesa prieteniei. Apăsăm acum pe buton pentru ca Twilight Sparkle să înceapă să cânte, după care îl vom apropia și pe dragonul Spark și împreună vor avea un minunat duet al prieteniei. Să cântăm împreună, Spike! Cu tine! Cu mine! Mereu împreună! Twilight Sparkle și dragonul Spike, duetul prieteniei. Abia aștept să testez jucăria și împreună cu fetița mea Natalia. Voi nu uitați, puteți găsi în magazine și aceste cărți minunate, colorate, cu stickere și povestioare My Little Pony și nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube My Little Pony România pentru a fi la curent cu cele mai noi jucării din lumea magică a prieteniei. Urmăriți și canalul de Facebook. Sunt Anca Lungu și vă aștept și data viitoare să descoperim împreună o nouă jucărie din lumea magică a prieteniei.